Mai aveți? Nu. Gata? Doi, unu și... Așa, copii, cum vă plac cadourile? Sunt frumoase? Da! Ce mă bucur și eu! Mă bucur! Încă o dată? Vă mulțumesc și eu pentru tot, că sunteți alături de noi în fiecare an. Sper să ne revedem cu bine sănătoși, da? Și cu note mai mari. Și cu note mai mari. Dacă se poate, cu notă de 20. Vreau nota 20. A luat cineva nota 20? Da? Yeah.